Imediat! Hai, leagă-ne-te! Hai, mami. Du-te că vin, du-te, scunde-te și mami vine. Da. Hai, mami. Hai, du-te, scumpe, și eu vin să te caut. Cuțu. Uite cum se leagănă singur. Se leagănă singur. Hai, uite! Hello! De ce mă împingi? Mai încolo. La ușă. Tu mai încolo. Și mai chestia. Tu mai încolo. Unde ești tu mai încolo? O să văd și eu cum se leagă. Da. Urmează și piciorul cum se împinge. Emberică. Mami, tu încolo. Stai, stai un pic. Atunci